Salutare și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. În acest videoclip veți putea vedea cum puteți să construiți un suport pentru bijuterii cu design industrial. Suportul este construit din țeavă de cupru. Designul și dimensiunile le puteți modifica foarte ușor, posibilitățile fiind aproape nelimitate. Pentru tăierea țevilor am folosit o unealtă specială care a costat numai 20 de lei. Vă recomand să faceți un desen al suportului pe care vreți să-l construiți și să notați necesarul de materiale pe care îl veți folosi. Câte coturi, câți metri de țeavă, câte dopuri, deuri, etc. Folosiți hârtie abrazivă pentru a îndepărta stratul de lac de pe porțiunea unde veți face lipitura. Pentru a face lipiturile, va fi nevoie și de soluție decapantă. Cu ajutorul unei torțe pe gaz, încălziți zona unde veți face lipitura. Atunci când temperatura va fi optimă, soluția decapantă va trage cositorul în interiorul țevii. După ce am terminat de făcut lipiturile și am curățat țevile, am vopsit cadrul cu vopsea mată. Pentru susținerea bijuteriilor am folosit plasă de oțel. Cu ajutorul unui clește am făcut câte o buclă la capătul fiecărei sărmulițe. Am trecut o sârmă prin fiecare buclă și am legat astfel plasa de țeavă. La final am mai adăugat câteva straturi de vopsea mată peste plasă și țeavă. Dacă v-a plăcut videoclipul sau dacă v-a fost de folos, puteți să dați un like,
sau să vă abonați. Mulțumesc pentru vizionare!